Suntem relativ departe, dar sper să ne apropiem. În 2-3 ani să reușim să facem transplantul și în Timisoara, transplant renal, transplant hepatic, deoarece este o regiune în care nu se fac acest tip de operații, ceea ce este pentru populație este un lucru foarte rău. Ne lipsește o echipă care să fie coordonată și care să poată să facă acest tip de operații și puțină muncă. E greu să spun pentru că nu am o statistică și mai ales în ceea ce privește transplantul renal, dar sunt trimiși destul de mulți pentru transplant hepatic de asemenea și după cum v-am spus mai devreme, unii săraci nici nu mai apucă să fie transplantați pentru că decedează între timp. În următoarea perioadă ar trebui obținut autorizația de transplant, să fie recunoscut, să fie investit pentru a face acest tip de operații și făcut o echipă care să se specializeze într-un centru mare, într-un centru bun de transplant, cum este cel al profesorului Testa. Între 6 luni și 2 ani depinde de experiența chirurgicală a celui care se duce acolo. Dar în 2 ani este suficient pentru un chirurg format. Pentru specialiștii din Timisoara sunt importante pentru că este o nouă abordare a metastazelor hepatice. Metastazele hepatice sunt extensii ale cancerului primar din abdomen și abordare minim-invazivă pe cale laparoscopică, urmată de cura tumorii primare. Well, mainly because I've had already experiences both in this country and in other countries in the world to help colleagues who have the right infrastructure and the right mentality in building transplant programs, both for kidneys and liver transplantation. So I think that experience will be useful when the right time comes here in Timisoara to help my colleagues to start a program and then to make it last for a long time and be able to self-sustain itself and be a benefit of the population in this region. Well, the number one question would be, is there a need for a transplant center in this region? And simply looking at what happens in other countries in Europe, there is a population need, meaning that there is enough population in need of transplantation that will justify to invest in this region for a transplant center. Then the infrastructure, then the next step is, do you have the right professionals? And I believe that Timisoara has plenty of excellent professionals who can work together to make this happen. And Professor Lario is one of them, for example. Third, do you have the infrastructure, the hospitals and the network to make this work? The hospital that I visit is absolutely a par with any other major institutions in Europe, and so is perfectly capable of starting that kind of program.